Chestiune, acum toată lumea își dă cu părerea. Poate să o refuze președintele Iohannis pe Olguța Vasilescu la dezvoltare și pe Drăghici la transportul nominalizările de astăzi? Permiteți-mi să fac un comentariu puțin mai larg. Mie mi se pare că președintele Iohannis nu a procedat corect și constituțional, nerevocându-i pe cei doi miniștri, Stănescu și Mășova. În schimb, când e vorba de numiri, aici e vânătoare liberă, pentru că, într-adevăr, Curtea Constituțională a spus că un ministru poate fi refuzat o singură dată, dar depinde cum citește președintele. Și poate să îl refuze o singură dată pe portofoliu pe care îl numește. Exact. Ori aici avem situația Olguței, care a fost numită o dată la transporturi și acum este prima dată numită la dezvoltare regională. Și o mai refuză încă o dată. Acest o dată îl judecă președintele și va fi foarte greu să fie acuzat că n-a respectat decizia Curții Constituționale. Deci, în ceea ce privește numirile, președintele are câmp de joc. Bun. Și a treia chestiune pe care vreau să o discutăm, am și deschis tema asta. Pare mie că în laboratoarele PSD